Pacea Domnului, iubiți frați și prieteni, și bine v-am regăsit la o nouă ocazie în care putem să studiem din Cuvântul lui Dumnezeu. În această ocazie avem la îndemână cartea Cugetări de pe Muntele Fericirilor. La pagina 6 spune: cuvintele rostite de Domnul Hristos pe Muntele Fericirilor își vor păstra puterea de influență de-a lungul tuturor timpurilor. Principiile enunțate în această predică le sunt destinate tuturor oamenilor din orice categorie și din toate timpurile. Fiecare om poate atinge standardul înălțat în cuvintele sale. Fiecare om poate atinge standardul înălțat în cuvintele sale. Vă invit ca în lumina acestor cuvinte să ne plecăm pe genunchi pentru a cere prezența lui Dumnezeu în mijlocul nostru, apoi vom intra în temă. Să ne rugăm. Părinte bun care locuiești în ceruri, îți mulțumim pentru cuvântul Tău și îți mulțumim pentru Duhul Tău cel Sfânt care are să ne călăuzească în tot adevărul. Te rugăm, Tată, ajută-ne ca cuvântul Tău să aducă rod în viața noastră. Ajută-ne ca să ne pregătim pentru împărăția Ta. În numele Lui Isus ne-am rugat. Amin. Matei, capitolul 5, cu versetul 2, spune: apoi a început să vorbească și să-i învețe astfel. Versetul 3. Ferice de cei săraci în duh, căci a lor este împărăția cerurilor. Ferice de cei săraci în duh, căci a lor este împărăția cerurilor. Acum, haideți să vedem ce are de spus prorocița Sora White cu privire la aceste cuvinte. Cel care crede că nu-i lipsește nimic și este mulțumit cu starea lui, considerând că este suficient de bun, nu se străduiește să devină părtaș al harului și al neprihănirii lui Hristos. Mândria nu simte nicio nevoie și astfel închide inima față de Domnul Hristos și față de binecuvântările nemăsurate pe care El a venit să le dăruiască. În inima unui asemenea om nu există niciun loc pentru Isus. Mândria nu simte nicio nevoie. Cei care se consideră bogați și respectabili nu se roagă cu credință și nu primesc binecuvântarea lui Dumnezeu. Dar toți cei care au un simțământ profund al sărăciei sufletului lor, care simt că nu au nimic bun în ei însăși, pot găsi neprihănire și putere privind la Domnul Hristos. Deci, cei care spun că nimica bun nu este în ei, tocmai acele persoane pot găsi neprihănire și putere privind la Domnul Hristos. Ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Încercările vieții sunt niște instrumente folosite de Dumnezeu pentru a îndepărta petele și asprimea din caracterul nostru.
încercările vieții sunt instrumente folosite de Dumnezeu pentru șlefuirea caracterului nostru, pentru ca noi să putem urca zi de zi la o treaptă cât mai înaltă. Modelarea, tăierea, purificarea și șlefuirea caracterului constituie un proces dureros. Este greu să fii apăsat pe roata polizorului, dar în felul acesta piatra prețioasă este modelată și pregătită să-și ocupe locul în templul ceresc. Nu cred că mai este nevoie de comentariu, așa că mergem mai departe. Matei, capitolul 5, cu versetul 5, spune: ferice de cei blânzi, că cei vor moșteni pământul. Ferice de cei blânzi. De ce? Pentru că ei vor moșteni pământul. Sora White spune cu privire la aceste cuvinte astfel: la pagina 21. Pământul făgăduit celor blânzi nu va fi asemenea celui de acum, întunecat de umbrele morții și ale blestemului. Acolo nu există nicio dezamăgire, nicio întristare nu există. Nu există păcat și nimeni care să zică: sunt bolnav. Nu există procesiuni funerare, nici moarte, nici despărțiri, nici inimi zdrobite, ci acolo este Isus. Este pace. Pe noul pământ nu le va fi foame, nici nu le va fi sete, nu-i va bate arșița, nici soarele, că cel ce are milă de ei îi va călăuzi și îi va duce la izvoarele de apă. Cei blânzi vor moșteni pământul. Păcatul a pătruns în lume datorită dorinței de înălțare a sinelui. Ca rezultat, primii noștri părinți au pierdut stăpânirea asupra împărăției lor, care era pământul acesta frumos. Dar, prin renunțarea la sine, Domnul Hristos răscumpără și restaurează ce a fost pierdut. Deci, Dumnezeu, Domnul Isus, restaurează ceea ce a fost pierdut, și anume Edenul, împărăția. Matei, capitolul 5, cu versetul 6. Ferice de cei flămânzi și însetați după neprihănire, că cei vor fi săturați. Ferice de cei flămânzi și însetați după neprihănire, că cei vor fi săturați. Spune aici, foarte, foarte frumos, la pagina 22. Cuvintele lui Dumnezeu sunt un izvor inepuizabil de viață. Când căutăm apele sale vii, vom fi aduși în comuniune cu Hristos prin Duhul Sfânt. Adevăruri cu care ne-am familiarizat se vor înfățișa minții noastre într-o perspectivă nouă. Texte din Scriptură
vor reveni în memoria noastră instantaneu, într-o nouă semnificație, asemenea unor străfulgerări de lumină. Vom înțelege legătura dintre celelalte adevăruri și lucrarea de răscumpărare și vom ști că Domnul Hristos ne călăuzește, că învățătorul divin este lângă noi. Așa cum călătorul obosit caută izvorul de apă în deșert și când îl găsește își astumpără setea arzătoare, tot astfel creștinul însetează după apa curată a vieții, al cărui izvor este Domnul Hristos. Un creștin însetează după apa curată a vieții. Ferice de cei săraci în duh, căci a lor este împărăția cerurilor. Ferice de cei ce plâng, că cei vor fi mângâiați. Ferice de cei blânzi, că cei vor moșteni pământul. Ferice de cei flămânzi și însetați după neprihănire, că cei vor fi săturați. Domnul să ne ajute să avem aceste caractere, aceste lucruri esențiale pentru a intra în împărăția lui Dumnezeu. Binecuvântări și pe curând. Amin.